Entonces tiene tarea como la tierra de nuevo. No, a ver todo el lugar chasa que le está. Mas ja vedau și eu markete vrut. Da, markete vrut să tuci. Haide să vă dau și de canal. Întar să ne-am cuiau la chiri. Da pinza casa che dopo così agise. Ya strici, ci tu ruși. Haide, da se vă ridică. Da ior cu Eu el. fac cu ei, dar tu le căli la ofertă. Waga da se ceau cu streki. Care mă lăsați făcut? Ce bună, pala mi-o șugat, dar de kinder, bilicul.